Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru această săptămână. Știu că am întârziat, însă le las aici pentru cei care sunt interesați de ele. Vă rog tare mult să vă luați informațiile cu care rezonați. Ce nu, să lăsați deoparte. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc în mod direct vouă tuturor celor care îmi sunteți alături ca de fiecare dată. Să mă iertați, vă rog tare mult, dacă cumva informațiile pe care le voi reda în perioada aceasta mai tensionată, să o denumim așa, sunt un pic mai sensibile. Dacă considerați că nu rezonați cu ceea ce spun, mergeți direct la etalările propriu-zise. Însă mă văd cumva responsabilă pentru tot ceea ce spun, nu pentru tot ceea ce se întâmplă de altfel. Și aici sigur că fac referire la perioada pe care o traversăm acum în România, țara de unde mă și ascultați de altfel, dar și la toate evenimentele care se întâmplă în acest moment prezent în întreaga lume. Sigur că nu mă aștept ca toată lumea să rezoneze cu ceea ce cred eu, cu părerile mele sau cu convingerile mele, ci mai degrabă mă aștept să facem așa cum de fiecare dată spun. Să ascultăm la toată lumea și să ne formăm singuri o proprie părere. Din punctul meu de vedere, în acest moment, umanitatea se află sub o vrajă foarte puternică. Directă. Se lucrează pe planuri subtile foarte puternic, de unde lucrurile sunt transmise așa cum le vedeți în acest moment prezent și mi-asum pe deplin responsabilitatea pentru ceea ce spun. Suntem învăluiți de un egregor al schimbării, dar unde schimbarea, din punctul meu de vedere din nou, este sub o formă sau alta dintr-un lac, într-un puț, într-o fântână. Sau, mult mai corect spus, este ca și când se schimbă măria, dar și pălăria. A se vedea exact cuvântul pălărie pentru că exact despre asta este vorba, sau cel puțin se încearcă. Și m-am abținut în zilele ce au trecut, nu am avut nici starea necesară să vin alături de voi, pentru că așa ca și voi, de altfel, am avut parte de o surpriză și de un șoc total și foarte puternic când am văzut ce se întâmplă, mai ales în România, dar nu numai, pentru că vorbim aici și despre alte țări care traversează și ele însele, la rândul lor, șocuri când vine vorba despre traiul zilnic și despre mișcările acestea politice. Sunt apolitică, niciodată nu m-am implicat aici și nici nu o voi face de această dată. Cei care m-ați urmărit săptămâna trecută ați văzut ceea ce am spus, că din punct de vedere uman s-ar putea ca unul dintre candidați să fie un pic mai potrivit ca celălalt, dar eu personal consider că, de fapt, omenirea nu este construită pentru a fi susținută sau condusă piramidal. Și vă voi ruga și să mă ascultați așa cât se poate de printre rânduri, pentru că este singura formă în care știu acum sau am acum inspirația să vă redau niște informații. Anul trecut am vorbit despre niște lucruri importante, despre nodurile lunare în Berbec și în Balanță, despre coaliții care se formează noi, despre coaliții care se dezbină, despre nodul nord în Berbec care vine cu conflicte, cu agresivitate, cu foarte multe utilaje și așa mai departe, despre Jupiter în Gemeni care vine cu foarte multă dezinformare, știri false, știri senzaționale. Jupiter este cumva foarte mistic, foarte esoteric, pentru că el guvernează casa a noua și vine cu sistemul nostru de valori și de credințe, cu propria noastră credință și convingere despre viață. Dar vine și aduce în vedere și tot spațiul, atât terestru cât și geopolitic. Gemenii sunt semnul teoriei, semnul care cercetează și care informează. Prin gemeni noi comunicăm și analizăm, să spunem, tot ceea ce este în jurul nostru, întreg câmpul de informații, pentru că în tot ceea ce există în jurul nostru, sigur că se regăsește informația. Acum, pentru că Mercur este în perioada de retrogradare și am atras atenția acum ceva timp că și Neptun este în retrogradare și că va veni cu ideea de iluzie în iluzie în iluzie și de fată Morgana, produce un miraj.
miraj care, pentru că avem arhetipul peștilor, se produce așa pe o zonă foarte spirituală, foarte emoțională. Peștii sunt semnul poeților, sunt semnul idealului înalt, sunt semnul spiritualității și al câmpului acesta informațional, câmpul de energie la care suntem toți conectați. Și fără să fiu malițioasă, nu mă uit, nu judec, nu aplic aceste convingeri față de nimeni și față de nimic. Vă spun doar că doar extrăgându-ne pe margine ne putem da seama de faptul că nu facem altceva decât să schimbăm mașina pe care o conducem, dar noi trebuie să ne supunem acelorași reguli de circulație. Reguli de circulație care, să spunem că depinde de zonă, țară, autostradă, drum național și așa mai departe, diferă. Omenirea cu Pluton în Vărsător se îndreaptă în mod evident, cert și sigur, către tehnologizare, către inteligență artificială, către tehnologie, către învățare algoritmică, către acea sferă non-emoțională lipsită de empatie, pe de o parte, și am mai spus tot anul trecut, către transumanism, adică roboți, diverse aparate care îți vor face viața mai frumoasă, totul va fi tehnologizat, digitalizat și așa mai departe, pentru și către a aduce noi o viață eficientă. De ce să pierdem timpul făcând 5 drumuri când putem să facem un singur drum sau totul de la distanță sau să lucrăm foarte mult online? Este foarte adevărat, acest lucru ne ajută foarte mult, mai ales pentru că încă de prin anul 1960 s-a descoperit că, sub o formă sau alta, timpul este comprimat cumva. Trăim 24 de ore, dar noi le resimțim ca și când am trăit 16, parcă așa am citit în studiul respectiv, verificați și voi, vă rog tare mult. Deci, din punctul meu de vedere, suntem sub un miraj, sub o magie. Și vă voi spune și cum. Tot anul trecut am mai vorbit, sau anul acesta, irelevant când, cine m-a ascultat, dacă m-a ascultat, dacă nu, vă spun acum. Noi folosim aceste telefoane care au sticlă neagră deasupra, sticlă neagră în care ne putem și oglindi și se știe deja în această sferă ezoterică, ocultă, că oglinzile sunt portaluri și că este foarte ușor să propagi și să manifesti ceva cu ajutorul oglinzilor, mai ales dacă ele sunt oglinzi negre, pentru că tocmai de aceea atunci când cineva trece în neființă se ascunde orice oglindă, se acoperă și așa mai departe, pentru că sunt alte planuri care pot interfera cu planurile noastre. Foarte interesant, așa cum am spus, este și faptul că în acest moment Mercur este în Săgetător în retrogradare și îi face opoziție lui Jupiter. Nu m-am uitat pe hartă astăzi, recunosc. M-am uitat săptămâna trecută când v-am spus. Ba mai mult decât atât, Mercur a făcut și quadratură lui Neptun și acolo se joacă așa un puternic sens al clarviziunii și clarvederii, al îndreptării și direcționării atenției către niște lucruri, ca și când tu ai ști, tu ai fost ales și ți s-a revelat adevărul gol-goluț, atât că ai nevoie de foarte multă practică și antrenament ca să și vezi adevărul care este singurul adevăr valabil, nu doar adevărul propriu. În acest sistem dual se polarizează foarte mult acum și am vorbit despre împarte și cucerește, așa cum a fost și în anul 2020 și nu numai. Trăim sub niște experimente sociale foarte puternice și din punctul meu de vedere suntem studiați și nu suntem studiați prin ceva anume, ci prin tot ceea ce facem, pentru că există o semnătură de-a noastră digitală în mediul online. Și v-am explicat și când am spus că nu mă interesează să îmi spuneți în fiecare zi dacă îmi stă bine părul sau ce culoare am la ochi sau să mi se aducă complimente, pentru că vă protejez pe voi și mă protejez și pe mine în acest fel și este cel mai bine așa. Tocmai pentru că există această influență tehnologică majoră în viața noastră care va lua și mai multă amploare. Absolut fascinant va fi în perioada ce urmează să vedem ce se întâmplă după 15 decembrie, când Mercur iese din retrogradare,
pentru că, spre exemplu, în această perioadă am avut luna nouă din Săgetător care l-a amplificat pe Mercur în Săgetător, adică ți-a amplificat și mai tare convingerile, indiferent despre ce convingeri vorbim aici. Vorbim și despre faptul că Marte în Leu intră în retrogradare și cumva te liniștești, lucrurile se așează mai pașnic, s-ar putea unii să se răzgândească puțin și să nu-și mai asume niște riscuri sau să zică, domnule, este un risc calculat tot ceea ce fac eu în perioada ce urmează sau este acum ori niciodată, dar este un semn cumva destul de fals și de confuz de curaj. Poate pentru unii va însemna curajul de care au nevoie, iar pentru alții va fi doar iluzia că au curaj. Și apoi Venus intră în Vărsător, îl amplifică pe Pluton acolo și vine cu mici obsesii, dar și cu convingerea foarte puternică de inovație, de schimbare, toți pentru unul și unul pentru toți, precum cei trei mușchetari și D'Artagnan, așa. Egalitate, fraternitate, sigur că da, batem palma, dar s-ar putea să ne dăm seama că nu știm cu cine am bătut palma, indiferent despre ce vorbim aici. Mai avem și ieșirea lui Neptun din retrogradare pe 7 decembrie. Toate aceste lucruri se pot amplifica și mai tare, poate nu în curând, atât de repede, dar cu siguranță când Uranus își reia mersul direct în Taur, revin șocurile și surprizele și răsturnările de situații fantastice. Și ca să sumarizez așa tot ce am spus aici, în perioada ce urmează vom afla mult mai multe lucruri și spun s-ar putea doar pentru sănătatea voastră emoțională, ca să nu aveți vreun șoc. Se vehiculează ideea de extraterestri. Deja se scrie cam peste tot despre asta, că prin America i-au văzut, cel puțin de la distanță. Din nou, aici închid paranteza și vă spun că eu nu cred în ei, până nu-i văd. Ce cred eu este că, într-adevăr, există foarte multă tehnologie de care noi habar nu avem și cred că se pune la cale un plan. Și că planul de fapt a fost în picioare de-a lungul timpului și că el se derulează. Nu se schimbă cuprinsul planului, ci se schimbă implementatorii. Cam așa ceva cred eu acum și sper să mă înșel și dacă nu rezonați cu asta, e fain, e foarte fain, foarte frumos. Dar vă spun toate aceste lucruri pentru că dacă este să fiu dezamăgită de ceva anume din tot ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă, aș putea să menționez aici faptul că anumiți oameni din comunitatea spirituală ar fi trebuit să se abțină pentru că se presupune că s-au trezit. Se presupune că această comunitate spirituală știe ce face și m-am convins că habar nu are aproape nimeni de ceea ce spune sau ce face, pentru că nu este locul nostru să polarizăm, ci din contră să venim ca niște observatori și să ajutăm, dacă putem și dacă avem cum, oamenii să devină observatori, să înțeleagă imaginea de ansamblu, nu doar ceea ce se întâmplă din punctul A în punctul B, indiferent că vorbim despre oameni care s-au trezit spiritual sau despre astrologi sau mai știu eu ce, numerologi și așa mai departe. Cam asta am avut de spus. Ce ne poate aduce la nivel individual săptămâna? Ne poate aduce aplanări de conflicte, ne poate aduce capacitatea de a ne tempera puțin. Pentru unii s-ar putea să aducă timiditate sau o ușoară teamă, pentru că retrogradează Marte în Leu. Poate aduce imaturitate, să nu mai acționezi în toată forța ta, ci să fii matur, să intri practic în defensivă. Dacă leul este un prădător ca și animal, s-ar putea în această perioadă să intre în defensivă apărându-și teritoriul. Sunt o grămadă de lucruri foarte subtile care se pot întâmpla, dar luna aceea nouă din Săgetător pentru următoarele 6 luni este un fel de garant al unei expansiuni. Către ce direcție va dicta mentalul colectiv? Pentru că și noi toți facem parte din acest mental colectiv și tocmai de aceea v-am spus de-a lungul timpului că influențăm mentalul colectiv
prin gândurile noastre. Cred că am mai spus săptămâna trecută, dacă bine mi-amintesc, că energia feminină va fi cea care ancorează ce se întâmplă în câmp și în egregor și că energia masculină va implementa. Și așa s-a și întâmplat, pentru că tot ceea ce se coordonează la nivel subtil s-a coordonat pe emoție și pe energie feminină. Și un singur lucru mai am de adăugat. Avem două opțiuni. Ori rezonezi cu una, ori rezonezi cu cealaltă, ori cu niciuna. Fiecare să facă cum simte. Ce simt eu, la nivel foarte subtil, este că trecem printr-o transformare, dar sub o vrajă. Suntem sub un miraj, sub o promisiune de mai bine, indiferent despre ce vorbim aici. Pentru că avem încredere, pentru că suntem pur și simplu strânși cu ușa în urma unor evenimente, dar care au la bază și experimente sociale. Și pentru că au trecut foarte mulți ani în care lucrurile s-au schimbat, căutăm în afara noastră salvatori care nu există. Bine, oamenilor le va fi atunci când vor înțelege că niciun sistem nu este bun, ci că noi doar trăim programe care emit diferit. Sunt diferite programe și frecvențe la care ne aliniem și atunci bine ne va fi când vom fi pur și simplu înțelepți în casele noastre, în armonie cu tot ceea ce există și prin această frecvență a autenticității putem combate tot ceea ce ne displace până la urma urmei. Pot fi la nivel de relație niște schimbări, relații 1 la 1, conștiente, pot fi la nivel de prietenie, schimbări în perioada ce urmează, pot fi niște încasări care au fost întârziate, niște plăți, niște bani pe care să-i primiți acum. Atât că simt egregorul și câmpul acesta colectiv foarte apăsător. N-am simțit motivație, ci din contră oboseală, palpitații, creșteri de tensiune de la oamenii din jurul meu și chiar de la mine, oboseală, somnolență, oboseală care nu este justificată. Vă doresc așadar să aveți o săptămână minunată, cu multă liniște, să fiți liniștiți și bine așa cum vă doriți voi. Avem două grupuri, asul de cupe și asul de monede. Încep cu cel de cupe. Ce poate aduce această săptămână? Conexiuni, aplanarea unor conflicte sau poate fi întărirea unei relații, poate fi întărirea unei convingeri, poate fi o speranță, doar că speranța nu este bună, ea vine din gol. Speranța lasă loc golului, care se poate umple, sigur că da, dar poate rămâne și la fel de gol ca anterior. Și încredere, și aici vorbesc despre încredere fără intermediari, așa cum spun de fiecare dată, despre credință fără intermediari. Și nu mă refer la religie, nu mă refer la nimic anume, mă refer la faptul că dacă fiecare dintre noi s-ar uita către sine, ar ști exact ce înseamnă credință fără intermediari. O săptămână bună, o săptămână în care ceea ce crezi tu că meriți, că poți avea, uite că se poate întâmpla, pentru că intri în rezonanță cu un egregor, cu un om, cu un lucru, cu un proiect la care lucrezi, pe care îl poți concretiza. Aici avem un dormitor și vă voi spune un singur lucru. Marte în Leu este o energie foarte erotică. Aici avem simbolul Scorpionului care ne vorbește despre senzualitate. Marte în Leu este foarte multă pasiune și dincolo de plăcerea imediată a celor 5 simțuri, în perioada ce urmează să fiți foarte atenți, pentru că egregorul despre care am vorbit în introducere este în planul energetic, pe zona astrală, unde de acolo să știți că ne luăm noi mai multe idei sau de acolo preluăm noi mai multe gânduri. Poate fi un indiciu către odihnă sau poate fi vorba despre faptul că prin energia sexuală, să știți că unii dintre oameni materializează foarte ușor lucruri.
Poate fi vorba despre o perioadă foarte pasională, despre concretizarea unor lucruri, despre înțelegerea unei dinamici când vine vorba despre relația voastră cu cineva anume. O săptămână care aduce mulțumire. Ori mergi la culcare seara liniștit, ori este vorba despre faptul că trebuie să analizezi puțin niște lucruri și că noaptea este un aliat bun pentru a primi răspunsuri, să spunem. Avem moartea, o perioadă de tranziție, justiția, 2 de monede și regina de spade. Indicii foarte clare pentru săptămâna aceasta în care noi ar trebui să fim foarte raționali și să cântărim foarte bine lucrurile, pentru că vom avea alegeri importante de făcut și va trebui să ne gândim în fiecare zi dacă, spre exemplu, ideile pe care le avem, gândurile noastre sunt chiar ale noastre sau sunt preluate. Pe zona de relații, văd aici un indiciu foarte clar care are legătură cu aplanarea unor conflicte sau cu o decizie foarte importantă care trebuie luată. Sau poate fi vorba despre faptul că în această perioadă, în atenția ta, în viața ta, ai nevoie de un răspuns sau analizezi niște lucruri, vrei să iei o decizie sau te gândești la niște lucruri alături de partenerul tău de viață, care sigur că implică proiecte noi sau implică chestiuni importante care au legătură cu relația voastră și nu numai. Regina de spade pentru mine este rațiunea, este capacitatea de a lua o hotărâre cu minte foarte limpede, este și discernământ, dar este și arhetipul divorțului. Având în vedere că avem și justiția aici și moartea, moartea ne duce către altceva, ne regenerăm după o perioadă de separare, să spunem. Dacă ești singur, poți să te lămurești acum ce vrei de la viață și cum să faci să fii bine în primul rând tu singur, pentru ca ulterior să faci loc, să existe spațiu în viața ta pentru un nou parteneriat. Sau poate fi vorba pentru unii dintre voi despre discuții de separare, despre discuții de mediere, de împăcare, de aplanare de conflicte. Dacă sunteți deja în proces de separare, atunci sunt niște lucruri pe care le luați în calcul aici și s-ar putea să fie așa un val de energie foarte fluctuantă, foarte pasională, care să vă împingă către un fel de luptă, dar o luptă care să știți că nu se justifică pe termen lung. Nu faceți decât să pierdeți energie în acest proces. Mai poate fi vorba despre faptul că cineva analizează în ceea ce vă privește niște lucruri importante pentru a lua o hotărâre și această hotărâre pare a fi pe o linie foarte rațională. Este vorba și despre o discuție, este vorba și despre un prim pas pe care cineva îl poate face în perioada ce urmează. Pe zona profesională este o perioadă de tranziție, analizați niște lucruri, s-ar putea să fiți încântați în această perioadă de ceva anume, dar pe de o parte poate fi un miraj, pe de altă parte poate fi ceea ce v-ați dorit voi foarte mult, lucrurile pe care vi le doriți sau lucrurile la care ați lucrat îndelung foarte sârguincios. Poate fi vorba despre niște acte sau despre procese pe care le aveți, unde este necesar să reevaluați anumite date. Sunt date din contract sau este o perioadă în care ar trebui doar să analizați, pentru că Mercur este în retrogradare în acest moment în Săgetător, unde am avut luna nouă, și să vă asigurați că nu sunteți pe o pistă greșită, să nu aveți senzația de câștig, ceva de genul să nu zici hop până ce nu sari gardul, să fii atent la anumite detalii care ori ți-au scăpat din vedere, ori ai fost tu cumva îndrumat greșit și acum te poți reorganiza, te poți aduna, îți poți aduna forțele pentru a face lumină în povestea în care ești implicat. Pe zona de sănătate, aici văd răcel, să știți, și văd tratamente, văd lucruri care pot avea legătură cu arhetipul Gemeni, unde este Jupiter, dar și cu zona de sistem limfatic. Să aveți grijă la aceste lucruri și la faptul că unitatea scade
atunci când gândurile omului sunt bulversate. Imunitatea poate crește și prin gândurile noastre dacă noi ne considerăm puternici, însă frecvențele care au fost activate în săptămâna ce s-a încheiat au fost joase și atunci imunitatea celor din jurul vostru sau imunitatea voastră s-ar putea să fie puțin scăzută. Eu vă spun sigur că s-a dormit mult, că oamenii sunt foarte obosiți și că aceste lucruri nu sunt întâmplătoare. Faceți voi, uite, între voi dacă vă doriți un sondaj în comentarii și veți vedea că toată lumea se simte obosită, epuizată, fără chef de muncă, cu dureri de cap, cu amețeli. Și nu avem cum toți deodată să fim așa. Aici avem soarele. Decizii cu care vom trăi ulterior, dar de care la nivel personal vom fi mulțumiți. Temperanța, așa cum am intuit, o săptămână în care lucrurile se domolesc puțin. Și 10 de bâte. Parcă așteptăm cu toții ceva să se încheie sau ceva se poate încheia. Pentru că există o modalitate ingenioasă prin care lucrurile se pot calma sau poate interveni cineva care te poate ajuta să stabilizezi o situație. Pe zona profesională poate fi vorba despre niște planuri pe care ți le faci, ori vrei un concediu, ori vrei relaxare, ori vrei să fii luat în serios, ori vrei să negociezi, să renegociezi ceva gânduri ai în această direcție și cu cât iei tu hotărârea pentru tine mai repede, cu atât îți va fi mai bine. Pe de altă parte, nu prea este indicat să discutăm în această perioadă pentru că una vom vorbi și alta se poate întâmpla ulterior. Însă, energetic vorbind, ești susținut să mergi mai departe și aici fiecare dintre voi veți ști ce înseamnă următorul pas pentru voi. Pe zona de relații, o liniște se așterne. Cumva sunteți obosiți și parcă nu mai aveți chef. Nu aveți chef de ceartă, nu aveți chef să vă mai spuneți părerea sau s-ar putea să fie aici niște reproșuri la nivel de pasiune, la nivel de interacțiune unul cu celălalt. Să fie aici niște discuții care implică intimitatea voastră. Este un fel de eliberare. Scorpionul vine cu da sau nu. Se poate face lumină acolo unde înainte era un pic de confuzie și de ceață. Puteți descoperi, poate aici, niște lucruri. Ori cineva vă încredințează un secret despre un iubit, o iubită, despre ceva foarte intim. Ori voi căutați să vă convingeți despre ceva anume și în sfârșit aflați un lucru care este maxim de important pentru voi. Ori s-ar putea să fie în jurul vostru vreun prieten, vreun om pe care voi nu-l vedeți ca pe un potențial partener care să vă facă niște dezvăluiri mai incendiare. Sigur că sunt dezvăluiri care vă pot surprinde. Avem luna, zona carierei, foarte importantă, sau profesională, sau viața, traiul, dacă nu profesia, care se împlinește. Este o undă a împlinirii. Credința într-un trai mai bun, ceva de genul acesta. Fiecare dintre noi, fiecare dintre voi, în perioada ce urmează, are o senzație că ceea ce este pe punctul de a se întâmpla poate fi soluția. Este un fel de speranță în mai bine, iar temperanța aici spune stai puțin, că nu pică nimic din cer. Și 2 de monede spune câteodată să fii sceptic sau să rămâi deschis la posibilități diferite este bine, pentru că regina de spade vine cu acest arhetip al lipsei de așteptări. Nu mă aștept la nimic, dar caut în mine posibilitatea de a mă adapta. Neptun în pești ne va ajuta să ne adaptăm către lucrurile care ori ne plac și ne încântă foarte tare, ori nu ne convin. Practic, acea capacitate de a ne schimba ne face oameni, de adaptare, aceea ne face oameni. Să vedem ce ne spun și talismanele și voi spune așa, am uitat să spun în intro, următoarele emisiuni vor fi despre zodii.
val. Lumea este pe val. Avem aici gorgeous. Ești minunat. O senzație de bine care te învăluie. O perioadă de stres de care scapi. O eliberare. O senzație de împlinire. Niște răspunsuri pe care le cauți. Poate unii dintre voi sunteți încă confuzi. Ce văd eu aici este faptul că trebuie să trăim în acest moment prezent, să ne ancorăm foarte mult în prezent și să vedem clar și concret ce putem face într-un anume context cu ceea ce avem la îndemână. Aici este zona de sănătate, ceva legat de sezonier. Deci pot fi diverse răceli cu care să vă confruntați acum, dar care se pot vindeca. Aici este un fel de sigilare a viitorului. Și aș putea spune atât de multe lucruri în acest sens, însă este ca și când sigilezi un viitor. Ori este ceva maxim de important, ceva ce ți iese, se aude o ambulanță, și ar trebui să fii foarte atent la deciziile pe care le iei în perioada ce urmează, pentru că odată ce agreezi niște lucruri, cel puțin o perioadă lucrurile așa rămân, ori este vorba despre o relație și vrei să iei o hotărâre, ori este vorba despre ceva ce eviți, ori o alegere care implică viitorul tău, pentru care, uite, nu ai niciun fel de certitudine. Eu văd aici un fulg de nea. Iarna asta va fi complicată în sensul că vor apărea fel și fel de știri, fel și fel de informații, care mai șocante sau interesante. O situație care se încheie și o reușită. Sau cel puțin gândul că ai reușit. Măcar acum sau de această dată. Este această lună nouă din Săgetător care clar extinde lucrurile. Avem și faetonul aici. Este un progres, este o avansare, este un drum pe care putem merge, iar eu îndrăznesc să spun o altă linie. Este o altă linie, însă nu în afara pătrățelului. Nu în afară. Un suflet pereche, joci totul sau nimic. Este un fel de totul sau nimic în perioada ce urmează și trebuie să iei singur hotărârea. Iar aici, prin acest element al aerului, te poate ajuta Pluton în Vărsător acum și Venus în Vărsător să iei decizia potrivită pentru tine, care sigur că influențează și întreaga lume, chiar dacă nu-ți dai seama, dar și capacitatea aceasta pe care o are Scorpionul, înduranța, puterea Scorpionului de a vedea tot ceea ce nu funcționează, pentru că este un al șaselea simț, și de a lua o hotărâre corectă, chiar dacă poate nu este una populară sau care poate în acest moment te dezavantajează, dar care pe termen lung cu siguranță s-ar putea să te avantajeze mai bine. Se încheie ceva, este un parteneriat, este un contract, este o certitudine pe care o poți avea, o poți căpăta în perioada ce urmează, care te bucură sau în aparență te bucură. Întotdeauna există și reversul medaliei. Din punctul meu de vedere este ca și când m-aș uita la un film cu actori și prin asta trece umanitatea acum. Se uită la un film și fiecare joacă un rol. Pentru unii dintre voi luna mai este foarte importantă. Avem aici M-A-I, poate înseamnă ceva pentru fiecare dintre voi. Este și nodul nord din Berbec acum, care te ajută să-ți găsești drumul. Oamenii potriviți alături de care să pășești pe această linie a viitorului la care poate te gândești, care acum te încântă, care acum îți aduce o gură de aer proaspăt. Este ca și când ești vegheat, ai parte de ajutor din partea cuiva care poate nu se implică în mod direct în ceva ce tu vrei, dar te sprijină cu gândul, cu o vorbă bună, energetic sau poate chiar de la distanță. Iar pentru unii dintre voi este o săptămână foarte bună să începeți ceva, să vindecați ceva, să curățați ceva, orice ar însemna asta pentru voi. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, ne reauzim cu zodiile, merg către celălalt grup. Dacă ați ales asul de monede, să vedem ce mesaje avem pentru această săptămână. Afirmații.
Să fim foarte atenți la ceea ce spunem și la ceea ce auzim. Dacă avem nevoie de claritate, să ne uităm la ceea ce ni se spune. Sau este o săptămână în care, în funcție de ceea ce spuneți, lucrurile pot înflori în viața voastră mai repede. Nu înseamnă că nu înfloresc, înseamnă că doar voi dați startul. Și împuternicire. Este vorba despre credințe. Avem aici cuvântul. Credința ta te va ghida către ceea ce urmează. În funcție de credința ta, în funcție de convingerile tale, poți în perioada ce urmează să vezi rezultate. Dacă ceva merge bine în viața ta, uită-te către convingerile tale și continuă. Ai o putere foarte mare în manifestare. Dacă ceva nu funcționează bine în viața ta, pe de altă parte, indicat este să te uiți către același lucru, convingerile tale și cuvintele tale. Pentru că acolo este cauza piedicilor care ți se arată sau pe care le întâlnești în parcursul tău. Avem o casă a 7-a în balanță și un motociclist. Ceva imprevizibil, nonconformism. Vom avea Venus în Vărsător în curând și sigur că Venus îl întâlnește direct pe Pluton. Venus cu Pluton dau o senzație de obsesie. Vreau neapărat să scap, să evadez sau trebuie neapărat să spun lumii niște lucruri, niște surprize colosale pe care le poți afla, le poți descoperi. Din punctul meu de vedere, în perioada ce urmează, oamenii ar trebui să urmărească ambele variante, pentru că dacă acesta este formatul emisiunii de cei mai mulți dintre voi preferat, eu spun și pentru un grup și pentru celălalt în funcție de cum curg informațiile, lucruri care sunt de fapt de interes pentru toată lumea. Alegerea va aparține vouă dacă urmăriți ambele grupuri sau nu. Vorbim aici despre o eliberare, despre un potențial de a te mișca din drum, de a te îndepărta de ceva anume sau de a avansa și de a înainta către lucrurile pe care ți le dorești. Și aici avem o mașină decapotabilă. Opțiuni, ai alegeri de făcut și un liber arbitru. Liber arbitru care, sinceră să fiu, cu Neptun în Pești, parcă mi-a dat senzația că este așa un fel de iluzie. Sigur că avem alegeri de făcut, sigur că avem liber arbitru, dar în ultima perioadă, cel puțin eu personal, am simțit că parcă alegerile mele mă duc cumva ghidat către o destinație presetată, dar așa mai inconștient. Nu știu dacă înțelegeți ce vreau să spun. Puteți ignora afirmația. Aveți o alegere de făcut. Către ce să vă îndreptați. Casa 7 în Gemeni spune să cercetați foarte, foarte bine informațiile. Iar o casa 7 în Balanță vorbește despre acorduri. Avem un 9 de spade, nebunul, înaltul preot și spânzuratul. Poate fi vorba despre o perioadă în care ai alegeri de făcut, o perioadă în care trebuie să alegi ceva, un început, ceva începe aici și tot aici sunt și credințele tale care până acum te-au blocat. Ori, acum, prin ceea ce crezi tu, poți produce o schimbare în acord cu mentalitatea ta, cu gândurile tale și cu convingerile tale din acest moment prezent, ori este vorba despre faptul că unii dintre voi poate sunteți speriați, sunteți confuzi și foarte stresați pentru niște lucruri care se întâmplă în jurul vostru, pe care sigur că nu le puteți voi controla, dar care cumva pentru unii dintre voi duc către o direcție pe care nu o doriți. Lucrurile sunt și așa pentru că avem acest liber arbitru aici și foarte multe opțiuni la îndemână. Pentru cei care sunteți singuri, vă doriți o relație stabilă, o relație clasică, o relație tradițională și acest stres, să știți că este cel care vă împiedică. Voi face referire aici la cuvântul convingere personală pe care o aveți, pentru că așa funcționăm toți, toată lumea, inclusiv eu.
Convingerile personale acum, în funcție de situația în care vă regăsiți voi, sunt cele care vă împiedică să aveți un început. Iar aici spânzuratul vă arată blocajul, poate vă arată singurătatea, dar vă arată deopotrivă și faptul că dacă vă schimbați mentalitatea și vă uitați diferit la ceea ce trăiți și la viața voastră, puteți intra într-un parteneriat. Nu înseamnă singurătate pentru totdeauna, ci înseamnă că undeva există o credință care vă blochează un potențial parteneriat. Și sigur că dacă v-ați gândi în detaliu, ați descoperi unde. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, o perioadă de stres care se încheie. Ori este vorba despre o credință care se schimbă acum și cumva ați intrat în dezacord cu partenerul de viață. Și această energie a vărsătorului iese la suprafață, așa ca un vârtej, ca o tornadă. Și nu știți către ce duce, pentru că s-ar putea unii dintre voi să vă simțiți blocați într-o relație cu care nu mai rezonați, dar abia acum să vă dați seama de acest lucru. Ori este potențialul de uniune, așa foarte nonconformistă energia dintre voi și dintr-o dată să vă dați seama că sunteți egali, că lucrurile se pot realiza mult mai ușor decât credeți. Să dispară așa dintr-o dată acea luptă pentru putere pe care absolut toate cuplurile o duc și să ajungeți la un rezultat absolut formidabil, foarte spirituală conexiunea dintre voi și foarte surprinzătoare, să spunem, perioada ce urmează pentru voi. Este un fel de sigilare aici a convingerilor proprii din acest moment prezent. Pentru unii de a evada, iar pentru ceilalți de a rămâne. Voi veți ști mai bine despre ce este vorba. Pe zona planului profesional este o discuție, sunt niște discuții, sunt niște gânduri care nu vă dau pace. Vreți să începeți ceva nou, vreți să faceți niște lucruri, ori vi s-au făcut niște promisiuni, ori vi s-a spus ceva anume care nu se întâmplă și vă deranjează. Este ori un blocaj, ori nu vă mai regăsiți și este din nou spirituală povestea. Nu vă mai regăsiți în locul de muncă, la locul de muncă, în profesia pe care o aveți. Ori este vorba despre un mentor, despre un angajament pe care acum vi-l puteți lua, despre un contract nou pe care îl puteți semna, despre o idee strălucită care vă vine așa de nicăieri. Pe zona medicală, oboseala, confuzia. Toată lumea este obosită, toată lumea este somnoroasă, toată lumea este amețită. Dar noi am vorbit pe parcursul acestui an despre egregor, despre energie, despre cum ne simțim, când și în ce împrejurări. Poate fi vorba despre gât, despre sistemul endocrin și despre glanda tiroidă aici, despre hormoni care sunt cumva activați și despre faptul că trebuie să te eliberezi de niște convingeri vechi. Să te împuternicești, să înțelegi că poate sunt situații pe care nu le poți controla și altele care te privesc în mod direct. Doar că ești singurul care te poate scoate dintr-o situație și te poate vindeca și emoțional, și mental, și spiritual. Avem un 3 de bâte, un 2 de spade și o regină de spade ca și la celălalt grup. Fantastic! Cum se aranjează energia? Vorbim despre un viitor, un potențial viitor la care te gândești, pe care ți-l dorești și nu știi ce o să iasă. O perioadă în care această lună nouă din Săgetător pornește ceva, dezlănțuie ceva și trece peste granițe. Este o perspectivă foarte amplă aici la care ne putem gândi și dacă am gândit puțin statistic sau ne-am uitat așa la întreaga lume, am vedea mai multe detalii care sunt subtile, care sunt fine, niște informații pe care le putem pune cap la cap, dar doar gândind amplu. Pe de altă parte, aștepți un răspuns care poate nu vine. Ori este un pic de tăcere, ori se analizează cu niște uși închise, ceva anume care te stresează sau ceva ce este de maxim interes pentru tine. Este un angajament, iar pentru alții dintre voi este o teamă de rupere de contract. Ceva nu funcționează bine aici contractual vorbind. Contractual înseamnă loc de muncă, parteneriat, o discuție cu cineva, orice relație dintre două entități fizice vine la pachet cu un fel de înțelegere. Pentru că dacă suntem prieteni, am agreat că suntem prieteni. Tot un fel de contract este între noi, de prietenie, chiar dacă nu este semnat
nicăieri. Este o teamă, o nevoie de a te proteja pentru unii dintre voi de un viitor care simțiți că nu este bun pentru voi, iar pentru alții dintre voi este o undă de curaj, un val pe care simțiți că trebuie să vă urcați acum sau vă este cumva pus în câmpul vizual. Vi se dau niște indicii despre niște pași pe care ar trebui să-i faceți pentru a putea reuși. O căutare a adevărului. Este o săptămână care se bazează mult pe mental, și pe mentalul colectiv și pe ceea ce se scrie, ceea ce se spune și pe ceea ce se discută, de unde vă puteți extrage informațiile pentru a vă putea crea viitorul. Avem aici din nou un altul preot, un angajament. Este o săptămână de tip monedă cu două fețe, aceeași monedă cu două fețe în care trebuie să vezi cu ce rezonezi mai mult în perioada ce urmează. Este o săptămână care te poate elibera dintr-un blocaj sau este o săptămână care te poate trezi, dar nu la realitate, te poate trezi dintr-un vis, te poate trezi dintr-un miraj. Este o discuție pe care o poți avea și în sfârșit se concretizează ceva. Poți semna un contract sau poți în sfârșit să discuți, să spui ceea ce ai pe suflet. S-ar putea să fie o perioadă în care te simți constrâns, să ai senzația că nu poți să vorbești cu cei din jurul tău și să ai un mic șoc când vine vorba despre aceste aspecte, pentru că nu te așteptai ca, știu eu, prieteni, pentru că avem casa vărsătorului sau apropiați, anturajul tău să gândească într-o anumită manieră și să te simți și puțin singur în acest sens. O săptămână care pe fiecare dintre noi ne va duce către ceea ce am clădit până acum, pentru că trăim o perioadă a consecințelor noastre și a felului nostru de a fi. Pot veni și niște vești care te ajută să te îndepărtezi de o perioadă foarte stresantă, poate veni și un răspunsul pe care tu îl aștepți și îl cauți în orice domeniu. Avem aici un sicriu și sicriul vine cu o finalitate, cu o nevoie de a termina ceva, cu o perioadă foarte stresantă care se poate încheia pentru că ești în acel punct în care te poți vindeca. Ceva se poate regenera în viața ta. Aici avem și cuvântul manipulare, la care sigur că vă recomand să fiți foarte atenți în perioada ce urmează. Avem norii, dificultăți sau frici, neînțelegeri. Ai vrea să știi ce se întâmplă, tu vrei adevărul și adevărul îl poți afla, dar adevărul pe care tu îl cauți este doar în tine, nu în exterior unde se joacă acum piesa de teatru sau filmul la care din punctul meu de vedere umanitatea se uită. Și numărul 33 care îți spune, indiferent ce auzi, indiferent ce vrei de la această viață, să știi că tu ești cel mai bun maestru al tău. Versiunile tale anterioare sunt maestrul tău. Poate fi vorba despre o conversație, poate fi vorba despre clarificarea unei foste relații, înțelegerea dinamicii unei relații care te-a făcut să suferi. Se poate încheia o durere mare pe care o ai. Poți cumpăra ceva, poți semna niște acte, ți se pot prezenta niște posibilități de dezvoltare personală, profesională foarte mari, foarte benefice pentru tine. Se poate lămuri o situație foarte abstractă sau se poate lămuri o situație care a avut o încărcătură, să spunem, emoțională destul de mare pentru tine. Se pot lămuri niște știri false sau se pot lămuri niște date importante dintr-o anume chestiune care poate fi și legală, poate fi și de orice natură pentru tine. Este ca și când cineva vine și te ajută, îți oferă ție această cheie care te ajută să deschizi ușa către un alt potențial din viitorul acesta încă incert pe care toți încercăm să-l manifestăm acum. Nebunul vine cu un început. Ideea este ce ne așteaptă în acest început. Ai un început. Poți semna un contract de muncă, poți colabora. Este ca și când mai ai de așteptat foarte puțin, foarte puțin, până când poți relua niște discuții pentru niște colaborări, până când poți înțelege clar dacă bați la ușa potrivită care se va deschide pentru tine în legătură cu ceea ce îți dorești tu.
Pe zona de relații sunt discuții despre relații, despre angajamente sau discuții care au la bază conceptul de relație pe care îl aveți voi, viziunea voastră despre relații pe care o aveți voi. Este ca și când o zi este rece, o zi este cald și trebuie, sub o formă sau alta, să se ajungă la o formă general valabilă, după care să puteți funcționa amândoi partenerii. Unul dintre voi este foarte retras sau este învăluit de incertitudini și s-ar putea să nu fie prezent în relație sau să fie apăsat de niște griji care sigur că nu au legătură doar cu voi doi în mod direct. Anul acesta am spus încă de când a început că va fi un an greu și următorul va fi cumva și mai tranșant decât ăsta. Și mai tranșant. De o parte ni se pune adevărul în față și pe de altă parte vă spun așa, adevărul cui? Care adevăr? Un adevăr. Dar adevărul este doar unul. Să vedem ce ne spun și talismanele. Fierbe planeta. Asta pot să vă spun sigur. Încerc. Încercarea moarte nu are. Este ca și când încercarea ta dă roade. Cineva încearcă și nu-și găsește drumul, nu găsește calea. Uite, vei avea șansa, mai încearcă sau nu te da bătut. Sunt 2 puncte, 2 zile, 2 săptămâni, 2 luni. Sau nu ești la destinația finală. Dacă ceva nu se întâmplă bine acum, n-ai ajuns încă acolo unde îți este ție bine ca să te simți împlinit pe deplin. Copacul vieții și soarele. Te poți desprinde dintr-o poveste care te-a făcut să te simți rău sau te poți vindeca de ceva anume. Te regenerezi mai repede ca anterior. O călătorie către stabilitate. Însă aici avem o frunză care ne spune că este ciclic. Te relochezi. Poate fi ceva legat de familia ta, de cineva din familia ta, de copiii tăi sau chiar de tine. O schimbare care se poate petrece la tine în familie. Aici avem diavolul sau la nivel de autorități, o lună nouă care aduce o schimbare. Poate fi și de profesie sau veștile, știrile acestea din jurul tău te bulversează acum. Îți creează confuzie. Până de Crăciun vom ști, dar numărul 25 înseamnă și contractare. Este ca și când și de acum trăim cu ceea ce am creat împreună. Justiția din nou și Neptun în pești. Neptun acesta din pești, pe de o parte te păcălește și pe de altă parte îți permite să vezi adevărul. Iar tu, prin discernământ, Regina de Spade, ar trebui să-ți dai seama care este adevărul, pentru că ești tu în centru și în jurul tău foarte multe oglinzi care te reflectă. Dar tu ești cel din centru, tu ești tu din tine. Însănătoșire, un tratament care se poate aplica și care te poate ajuta foarte mult. O călătorie pe care o faci, aici este un căluț. Este ca și când te grăbești să prinzi ceva. Și energia îți spune, nu te grăbi, calculează. Avem de 2 ori 7. 7 este casa 7 a relațiilor, a prietenilor buni. Este ca și când trebuie să decizi singur. O bucurie și noroc. Ceva bun. Și Vărsătorul. Venus cu Pluton în Vărsător poate veni și cu obsesie, așa, și cu ceva inedit. Să spunem că o situație care te poate surprinde și nu te așteptai, dar este ceva fantastic de bun pentru tine. Aici avem faetonul ca și la celălalt grup. Am vrut să spun împăratul. Ceva legat de un sistem de valori, de credințe sau de un sistem la propriu. Faetonul vine cu progres, cu o schimbare. Atenție la mașini, în primul rând, dacă conduceți, atenție la șofat, la drumuri, pe de-o parte, iar pe de altă parte, atenție la amenzi, la reguli de circulație, lezne de înțeles, iar pe de altă parte, este ca și când ai dubii. Oare ce începe este bun sau este tot ca și până acum? Bănuiesc că trăim și vedem. Nebunul garantează un tot sau un gol. Iar inițiala R
ne poate aduce un suplinitor, suplinești ceva, se suplinește ceva sau gata, acum poziția este a mea. Nu mai trebuie să înlocuiesc pe nimeni. Poate nu mai trebuie să înlocuiți la locul de muncă ceva, poate deveniți titulari în ceva anume, titular de casă sau titular de post de lucru. Poate fi și un regres, să scapi de un regres, simțeai că mergi înapoi precum racul și acum îți revii. Poate fi vorba și despre o revenire sau o reevaluare. Pentru fiecare dintre voi sigur că va fi diferit, dar aceste lucruri sunt în potențialul acestei perioade. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o săptămână minunată, ne revedem în curând cu zodiile. Pa, pa!